Stat refuzând să iasă pe trasee, transportatorii din Republica Moldova anunță că mâine vor relua cursele interraionale de pasageri. Săptămâna viitoare ei vor discuta cu reprezentanții Parlamentului pe marginea modificărilor la codul rutier care i-au nemulțumit. Astăzi a fost haos în autogările din toată țara. Unii șoferi au venit la serviciu, dar au constatat că lipsesc pasagerii. Transportatorii care nu au ieșit pe trasee riscă sancțiuni. La autogara de nord din Chișinău am văzut astăzi mai multe microbuze care veneau din Bălți, Briceni sau Ocnița. Câțiva șoferi ne-au spus că sunt de acord cu nemulțumirile exprimate de transportatori, dar nu și cu întreruperea curselor. Nu pot protesta eu, dar sunt de acord, că nu avem cum să nu fii de acord. Eu sunt de acord cu mine, știu că trebuie să mănânc, să hrănesc familie, dar restul nu știu. Unii dintre conducătorii auto care au venit la serviciu astăzi s-au pomenit cu mai puțini pasageri. Am sunat și au spus că nu o să fie. Ieri am venit cu rezina, dar azi au venit, au spus că este și am uș la ora 3, așa de și plecăm acasă. Foarte bine că au venit. O altă situație întâlnim la autogara centrală din Chișinău. Pe acest panou putem vedea că cele mai multe curse spre raioanele din centrul Republicii Moldova au fost suspendate. Câte curse au fost anulate astăzi? Atât. Practic toate au fost. La Nesporeni. Și aveți microbuz? N-avem. De cât timp așteptați? Azi avem o 4 ore. E într-un fel așa pe interesele lor, dar n-aș spune că ești drept în cazul dat. Suferă oameni, suferă pasageri, suferă mulți bolnavi care trebuie să vină la Chișinău. În după amiaza zilei, transportatorii au anunțat că de mâine vor fi reluate toate cursele. Reprezentanții lor au fost invitați la Parlament cu propuneri de modificare a codului rutier. Conform opiniei majorității transportatorilor, săptămâna viitoare vom prezenta proiectul de modificare a codului transporturilor rutiere. Ne exprimăm speranța că intenția conducerii Parlamentului este una serioasă și vom fi auziți. Președintele Comisiei Economie, Buget și Finanțe din Parlament, Radu Marian, a subliniat că schimbările la codul rutier trebuie să facă transportul de pasageri mai sigur. Am discutat astăzi cu președintele Grosu și împreună reconfirmăm suportul deplin pentru reformele din domeniul transportului rutier adoptate anul trecut. Măsurile adoptate vor face transportul public mai accesibil și mai sigur pentru cetățeni. Operatorii de transport public care nu au ieșit pe rutele stabilite în aceste două zile riscă sancțiuni. Din autorizații spun că ei trebuie să facă ruta din punctul A în punctul B de atâtea ori pe zi. Deci cei care nu au făcut acest lucru, în mod normal, ANTA trebuie să aplice legea, nu neapărat în funcție de câte încălcări au fost. S-ar putea să fie sancțiuni, s-ar putea să fie preîntâmpinări. Reamintim că transportatorii sunt nemulțumiți de prevederile noului cod rutier care spun că primăriile vor putea să înființeze rute de transport pasageri și că intervalul între cursele interraionale trebuie să scadă de la 30 la 15 minute. Trei bărbați au fost prinși